Salutare și bine m-am găsit la un nou episod de Minecraft, dar mai magnifică a lui David. Vă întrebați de ce nu sunt pe David să zonă. Uitați-l aici, dar este pe creativ. Pentru că o să șterg, pentru că este bubuit-o. Da, mi s-a întâmplat cum mi s-a întâmplat și lui Andy la sezonul 3, pe episodul 90 așa. Da, așa mi s-a întâmplat, mi s-au regenerat ăia. Și așa că o să trecem la Minecraft David Store sezonul 2. Să zicem așa, știți? Și da, haide să scriem aici la mapă. David Sold sezonul 2. Done. Survival. Se încarcă mapa. Ia să ne facem undeva ca lume. Destul de bine. Destul de bine pentru că este important că avem capaci. Să vedem că vorbim cu la cu aceea, dar hai să ne capaci. Eu să țin. Eu te văd difficulty la maxim, Doamne sfinte. E jocul difficulty. Să luăm. Așa. Hai să luăm noi limbi să nu arăt. Da, așa. Așa, cât un grad. Jos. Le. Și un top. Gata. Hai să luăm asta. După mine să luăm cameră și bătăm oi. Deci că avem cabel până aici. Văd. Hai să luăm. Da, și pe mapa aia începeam și noi bine. Aduc cu casa, cu alea. Începeam și noi bine. Însă că s-a bubuit. Chiar nu mai aveam nimica pe mapa aia. Nici asta, nici nimic, că bine. Nu mi se îmblea așa și deloc. Așa, cred că și hai după oinițe. Nu fac cioaie, dar hai să găsim. Nu e chiar bine, dar nu e bine. Eu te-am luat damage. Ia uite. Și după ce găsim noi să facem și noi. Hai, ia stai. Uite, uite,
Stați aici să și vă tai. Sau vă tai. Așa. Aici. Nu vă duceți acolo. Ăsta-i pui, bă, ăsta-i pui. Oare ăsta dă? Dacă mă mor? Nu, păcat, de ce mă mor? Ăsta dăm len așa. Iar am căzut aici. Pe bune. Nu contează. Uite una. De ce nu sunt două? Ba, uite, două. Ba, sunt. Au scări. Nu-ți dau de haide, vină cu acea aici. Ce faci, mă? Nu-ți dau un tine. Mulțumesc pentru mână. Uite, uite. Până în table. Dar n-am lemn. Fuck it. Ba, gata. Ba, da, nu mai trebuie nimic. Doar încă niște lemn. Da. Nu baci bravo. Ce era asta de acolo? Super buni. Unde e ăsta? Te băg super buni. Level 1. Stai la 52 cărbune să faci level. Este, mă, mi se pare ceva asta. Render, nu pot să joc. Deci așa cred că juca Andy. Așa juca. Știam că joc. Așa. Nu poți să joci așa, frate. Că nu pot de nicio problemă. Nici nu pot să joc așa, bă, deloc. Sap și-o cu târnăpot. Chiar așa. Am o lopată. Eu. Așa. Uite. Să crești în peșterea asta. Da, foarte multe sunt în peșterea asta. Foarte multe sunt. Chiar excepțional. Ne-ar mai trebui niște lemn. Pentru că mi-aș dori să fac și o casă. A, uite lemn acolo. Baie brade la mijloc. Da, în episodul ăsta nu vreau să fac casă. Scrieți-mi în comentarii dacă stai, dă-l. Ei, nu l-a trecut
Hai, trebuia. Așa. Din... Uite că tot am. Stai mă, că eu m-am băgat undeva. Nu urcă cu dirt, am dirt. Mai sfidă cu dirt am. Ce-am băgat toate ăștia cu multe. Acolo. Nu cred așa ceva, deci nu-mi vine să cred, dă-te porc. Deci mă luă noaptea și eu ce faci făcut? Fac. Stai să fac eu mai simplu. Gata. Na, până acum spațiu și da. Pun un craftul aici, Elene, de nu mai pot. Ia stai. Aude. Bucatele. Așa, nimic. Așa. Mai. Asta mai trebuie lemn. Hai să luăm lemn de la Ciovio. Nu contează. Vorba aia. Care o fi să fie. Fucking. Ce m-am urcat eu? Ce am pus acolo ăla? Copac de la mare. Mă, cred că mie merg. Nu contează. Nu, să crească. Așa, cât am strâns? 5 bucăți. 7. Bă, dar este lemn de combinat. Fucking. Contează ăștia fac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cred. 29. Na, nu ne facem o casă. Dar cred că acasă o să facem un episodul celălalt, deci hai să vrem și noi aici acest episod. Să dăm de like dacă v-a plăcut și noi ne vedem desigur data viitoare. Da? Pa, pa!